Domnul e acasă? Da. Da, mi-a poruncit să spui de acolo căuta cineva că a plecat la țară. Bine, dumneata spune că am venit eu. Nu se poate. De ce? E închisă odaia. Păi bate, să deschidă. Apoi a luat cheia cu el când a plecat. Care v-a zis că a plecat. Nu, domnule, n-a plecat. Amici, ești idiot? Ba nu. Păi zici că nu e acasă. L-a dat domnule acasă. Dar nu zicești că a plecat? Nu, domnule, n-a plecat. Atunci acasă. Ba nu. Dar n-a plecat la țară. A plecat așa, Unde? în oraș. Unde? În București. Să-i spui că l-a căutat. Cine? Eu. Numele dumneavoastră? Ce-ți pasă? Ca să-i spui. Ce să-i spui? De unde știi ce să-i spui dacă nu ți-am zis ce să-i spui? Stai întâi să spui, nu te repezi. Să-i spui, când se întoarce, că l-a căutat. Cine? Eu. Numele dumneavoastră? Destul atât, mă cunoaște dumnealui, suntem prieteni. Bine, Ai domnule. înțeles? Am înțeles. A. Și să-i spui să vie să ne întâlnim negreșit. Unde? Știe dumnealui, dar să vie neapărat. Când? Când o putea. Prea bine, domnule. A. Și dacă vede pe amicul nostru, Care amic? știe dumnealui, să-i spune că nu s-a putut reuși cu afacerea știută nimic. Că am vorbit cu persoana. Să nu uiți. Se poate să uit? Și zice că acum e prea târziu, că dacă n-a venit la vreme, că dacă venea măcar cu câteva zile înainte, altă vorbă. Poate că s-ar fi putut. Ții minte? Și domnule, Deoarece încă nu plecase mătușa persoanei care s-a dus pentru ca să dea arbună tutorelui minorilor, că n-aflase la vreme. Încă nu-i spusese nepotul cu coalei, cu care era afacerea ca și încheiată, dacă mai aveam răbdare măcar până în seara, când trebuie să se întoarcă avocatul, fiindcă a plecat cu o hărtărnicie, dar acum cu regret, e imposibil, mai multe motive pe care le știe dumnealui. Așa să-i spui. bine, domnule. Știi ce? Nu-i mai spune nimic, poate nu ți minte exact persoanele. Trec eu mai bine diseară să-i spui. La cât vine domnul Costică seara la masă? Care domn Costică? Stăpână tu. Care stăpân, domnule? Al tău. Domnul Costică. Pe stăpânul meu nu-l cheamă domn Costică. E proprietar. Și dacă e proprietar? Îl cheamă domn Popescu. Și mai cum? Cum? Mai cum? Firește, Popescu, proprietar. Și mai cum? Nu pot să știu. Nu-l cheamă Costică Popescu? Nu. Nu se poate. Ba da, domnule. Păi vezi, Ce să îl văd? cheamă Costică. Ba mitică. Mitică? Nu peste poate. Ce stradă e aici? 11 bis. Nu-i vorba de 11 bis. N-a vrut domnul să pună 13, a zis că e N-ar fatal. face 13, te întreb de stradă. Ce stradă e asta? Strada Pacienții. Strada Pacienții.
Nu se poate. Nu, domnule, e strada pacienții. Păi atunci nu e asta. Bă, e asta. Ba nu. Bă, da. Ba nu, eu caut împotrivă. Strada Sapienții. Strada Sapienții, numărul 11 bis. Domnul Costică Popescu. Așa? Așa. Atunci nu e aici. Foarte bine.